Oferit de Persedon. Deci exact cum ai zis tu în momentul de stand-up cu to-do list-ul, fix așa pățesc și eu. Dacă îl fac de 3 ori pe an, dacă fac to-do list-ul ăla, mă obosește atât de mult de mersul în sine, încât simt nevoia după aia să-mi iau o pauză și niciodată nu am revenit asupra lui să și fac ceva, să și bifez ceva. Și cunosc oameni care găsesc ceva satisfăcător în a le bifa, știi? Dar eu nici măcar în asta nu găsesc și nu mă întorc niciodată asupra lui. Dar știi cum e? La mine, când îmi fac un to-do list, ce mi se pare că fac e că procrastinez, de fapt, chestie pe care între timp am aflat ce înseamnă. Pentru că în momentul în care fac to-do list-ul, încep să pun culoarea roșie de e absolut urgent să fac asta, culoarea galbenă că asta merge făcută și mâine, verde. Îmi dau descrieri detaliate pe fiecare element din to-do list, după aia mi le grupez pe categorii, și efectiv, după o oră de făcut chestia asta, eu nu mai pot să mai fac nimic. Adică asta faci și tu, investești multă energie în to-do list doar ca să nu faci lucrurile respective? Absolut, am nevoie de o pauză după ce am făcut to-do list-ul ăsta, am nevoie de o vacanță efectiv, pentru că mă obosește foarte tare. Ajută dintr-un punct de vedere care poate să fie luat chiar ca un tool. Eu, de exemplu, nu prea funcționez în felul ăsta, dar am văzut că foarte multă lume funcționează așa, să-ți scoți gândurile din cap, să le așezi pe ceva, că e vorba de un jurnal, că e vorba de to-do list-ul ăla pe care poți să-l ții pe telefon sau pe laptop sau pe ce ai tu chef. Te ajută pentru că ți le ordonezi un pic. Da. La mine nu funcționează treaba asta. În schimb, uite, am observat o chestie care funcționează la mine pentru treaba de time management și care cred că poate să fie adaptată pe nevoile fiecăruia. Că nu putem vorbi aici de rețeta aia universal valabilă. Uite, faci așa și dacă faci așa, tu o să fii tăticul time managementului. Nu există așa ceva, că dacă ar exista așa ceva, omul ăla care ar inventa treaba asta ar fi mai bogat decât Jeff Bezos și cu Elon Musk la un loc. Dar nu există, înțelegi? Dar o metodă care am observat că funcționează la mine și la foarte mulți dintre cei cu care lucrez, vine de la Tim Ferriss, nu știu dacă ai auzit de Tim Ferriss, are un super podcast și omul povestește acolo despre o treabă foarte tare. Face o analogie între hainele de pe tine, între rufe, da? Rufele pe care le-ai depus la spălat și time management. Fii atent. Când ajungi tu acasă, ce faci? Îți scoți hainele de pe tine, uite, cămașa asta albastră, tricou, pantalonii, șosetele, chiloții și ce mai ai tu pe tine și ți le bagi pe toate deodată la mașina de spălat? Nu, că eu nu bag la spălat, eu nu o las pe iubita mea să facă asta, dar înțeleg. Așa, continuă analogie. Nu faci asta, le bagi pe toate într-un coș, da? Și aștepți să se strângă. Iată, fii atent, ține minte asta cu strânsul. Okay. După ce s-au strâns, da. Dau pe afară, la mine dau pe afară. Așa, în exact, fine, da, când așa. dau pe afară, normal că dau pe afară pentru că e coșul prea mic. E coșul prea mic. Ia și tu un coș mai mare. Da. Ok, ai luat după aia toate rufele și te uiți la ele. Uite, astea sunt colorate, astea sunt albe, astea sunt prosoape, astea sunt desuri și așa mai departe. Le sortezi. Desurile nu le spun, le țin departe, da, așa, da. Continuă. Le sortezi frumușel și le bagi la mașina de spălat în funcție de categoria din care fac parte. Corect. Și dacă vezi că ai doar 2 tricouri albe, să zicem, n-ai de ce să bagi o mașină de rufe albe, deocamdată. Pe analogia asta merge Tim Ferriss și zice așa: omul, în timpul unei zile, și e foarte corect, din punct de vedere psihologic, stă în picioare foarte bine teoria asta. Omul, în timpul unei zile, dacă trece de la un task la altul, consumă foarte multe resurse mentale, emoționale, energetice. Ok, în ideea de dacă îmi plătesc facturile și după aia trebuie să scriu ceva, sau să fac ceva creativ, după aia să merg la asta. Adică categoriile, dacă sunt diferite, consumă multă energie. Exact, nu? Pentru că tu faci un switch mental extrem de obositor în momentul ăla. Okay. Abia ai apucat să te concentrezi pe ceva, să faci o chestie și după aia treci la cu totul altceva. Poate să fie o gimnastică mentală, să zicem, până la un moment dat, dar în niciun caz nu poate să stea în picioare până la capăt pentru că te obosește foarte mult. Și atunci, mergând pe ideea asta lui Tim Ferriss, cel mai la îndemână pentru mine, pentru mulți oameni cu care lucrez, a fost treaba asta, să ne uităm peste un calendar al unei săptămâni obișnuite pe care o avem, da? Și să vedem, să le așezăm pur și simplu task-urile pe culori. Uite, astea fac parte din zona administrativă, cum ai zis tu, cu facturi, cu citit contoarul, cu mai știu eu ce are fiecare de făcut pe acolo. Astea alte din zona creativă. Uite, trebuie să scriu un text, trebuie să fac o postare, trebuie să promovez ceva, trebuie să... Fiecare cu ce activitate are. Astea alte, uite, sunt mai degrabă din zona de dat niște telefoane, făcut niște pitch-uri pentru un client. Vorbit sau mai cu știu oameni. Vorbit cu oameni. Mai am o omoară. Iată, bravo. Vorbit cu oameni, care poate să fie extrem de obositori. Da. Și ți le sortezi frumușel pe culori, pe categorii și după aia
ți le așezi în așa fel în timpul unei zile încât să nu treci prin mai mult de 2 astfel de activități pe zi. Statistic vorbind, este imposibil să ai mai mult de 5 categorii pe săptămână. E aproape imposibil. Hai să zicem că ai 7, ok. Dar fii atent. Deci în momentul în care tu îți faci un to-do list, că de fapt asta se întâmplă și mi se pare că noi ca oameni, sau eu cel puțin, uit de fiecare dată chestia asta. Eu îmi fac, să zicem, la ora 9 dimineața îmi fac un to-do list administrativ, da? Deci astăzi plătesc facturi, mă sperii de ANAF și nu știu ce mai am de făcut, da? Și ăsta e planul meu. Mi se pare că lucruri de care oamenii nu țin niciodată cont e ce se întâmplă în ziua respectivă, pe care tu nu poți să-l anticipezi. Adică tu îți treci un to-do list la 9 dimineața cu ce știi de ieri că ai de făcut. Dar în ziua aia te mai sună maică ta că trebuie să te duci la piață să iei nu știu ce. Te mai sună nu știu cine că se întâmplă și ce. Mai primești un mail care nu are nicio legătură cu zona administrativă și unde zice, bă, am nevoie de chestia aia azi. Ce fac? Am nevoie de chestia aia azi. Cum te descurci în situația aia? Că trebuie să îți faci și to-do list-ul, dar apar și chestiile astea care sunt super urgente și trebuie făcute azi. Am un răspuns, foarte simplu. Nu cred. Ce se întâmplă dacă te sună acum mama ta că ai de luat ceva de la piață? Păi mă duc, că e mama. Nu, acum, dacă te sună. Ce se întâmplă? Păi e pe mod avion, telefon, deci nu știu, dar... Ok. Exact despre asta spun. Sunt momente în timpul unei să-mi zile. ignor mama asta zici? Mamă, Sunt dacă momente... te uiți, îmi pare rău. N-am zis, mate azi. Așa. Eu îl învăț la prostii, doamne, iertați-mă. Deci, sunt momente în timpul unei zile în care chiar nu ai putea să răspunzi la telefonul ăla și dacă ai vrea. Sunt momente în timpul unei zile în care chiar n-ai putea să citești mail-ul ăla chiar dacă ai vrea. Și eu am observat chestia asta în zilele în care am clienți, da? Că sunt psihoterapeut de meserie și mi se așează clientul cum te-ai așezat și tu, acum să nu-i să-ți trimit factura la final, se așează clientul frumușel pe scaun și începe să vorbească. Cum ar fi în timp ce vorbește? Stai așa un pic că m-a sunat mama. Da, mama, da, sigur, le-am luat, le pun... E imposibil, nu poți face așa ceva. Sau mai rău, în cazul în care nu mă sună mama, să intru eu pe laptop să zic stai un pic că trebuie să primesc un mail. Țineți lacrimile o secundă că eu am de citit pe mail aici ceva. E imposibil. Și știi ce am observat? Că în zilele alea în care eu fac lucrurile astea cap-coadă, fără să pot să răspund la telefon, fără să pot să răspund la mail, ore întregi și câteodată chiar o zi întreagă, nu se întâmplă nimic grav. Dar nu se întâmplă absolut nimic grav. Gravul ăla este în mintea noastră. În mintea noastră pare că e chestia aia urgentă care trebuie să se întâmple și fără de care, dacă eu nu sunt acolo, dacă eu nu răspund, știi ce se întâmplă dacă tu nu răspunzi? Sună pe altcineva. Se rezolvă multe lucruri de la sine. Da, pot să fie și lucruri excepționale și dacă nu știu, și eu, nu mi s-a întâmplat, dar să presupunem că mi s-ar întâmpla să fiu într-o sesiune cu un client și omul să vorbească, să-și pună sufletul acolo pe tavă și eu să simt că îmi vibrează telefonul sau să am ceasul ăla inteligent și să văd, iară sună, a sunat a 4-a oară, a sunat a 5-a oară, știe unde sunt. Ok, atunci s-ar putea să fie ceva grav, s-ar putea să fie ceva urgent și să merite să acord atenție. Dar în niciun caz nu putem vorbi despre niște excepții care să guverneze un astfel de program pe care putem să ne-l aducem în viața noastră într-o săptămână. Astea sunt excepții. Ok. Bun, și o să vii acum și o să zici, da, dar uite că în compania în care eu lucrez, dacă îmi trimite team lead-ul, ăla vrea să citesc imediat și nu știu ce și nu știu cum. Stă în picioare până la un punct. Lucrez cu oameni din companii care au reușit să-și implementeze modul ăsta de lucru. Și dacă sunt într-un call, de exemplu, e fix aceeași poveste. Și de cele mai multe ori pot să răspundă după 2 ore, după 3 ore, nu se întâmplă nimic. Dar este foarte important să-ți focalizezi atenția pe o singură categorie de task-uri pentru o perioadă mai lungă de timp. Înțelegi? Bine, dar eu vin și zic următoarea chestie. Dacă mi se pare că și în general multe din sfaturile pe care noi le primim să țin de zona asta de rațional. Un om rațional înțelege chestia asta, își pune telefonul deoparte, pune poate chiar pe mod avion, dom'le, am de făcut chestia asta, 3 ore mă concentrez și o fac. Dar nu e o parte din noi care abia așteaptă să sune telefonul, abia așteaptă să vibreze ca să mă întrerupă din plătit facturi și din făcut chestia aia super rutinieră și obositoare de care n-am niciun chef și m-a sunat X, trebuie să-i răspund, că cine știe ce o vrea, doar ca să mă sustrag de la ce voiam să fac inițial. Bravo, corect. Da. Dar asta înseamnă că tu deja te-ai autosabotat în demersul ăsta. Deja e prea târziu. Dacă tu vrei cu adevărat să termini cu facturile alea care nu îți fac de niciun fel plăcere și știi că poate să-ți ia 2 ore povestea respectivă,
închideți telefonul, pune-l pe mod avion, pune-l pe vibrat cu fața în jos sau mai știu eu unde îl pui sau lasă-l în altă cameră, îți faci treaba și după aia. Dar din moment ce tu ai telefonul acolo, tu deja îți dorești de fapt să fii întrerupt pentru că nu-ți place și cauți să te autosabotezi. Da. Acum, dacă tu chiar cauți să faci chestia asta, ghiși ce, o să-ți iasă. Știi când e singurul moment când chiar reușesc să fac chestia asta de să-mi pun telefonul pe mod avion și zic, bă, 2-3 ore eu altceva nu fac? E singurul moment când am un deadline la modul de nu pot să... Bravo. Adică nu pot să amân chestia asta. Bravo. Că dacă eu trebuie, nu știu, mâine dimineața la ora 9 să dau, nu știu, am scris niște glume pentru cineva și trebuie să le dau 100 de glume și eu am 5, să vezi cum pot să-mi pun telefonul pe mod avion cu 2-3 ore înainte și scot 95 de glume din mine în 3 ore. Deci este o chestiune de autodisciplină. Da, autodisciplină impusă de timp, știi? Asta e ciudat. Că nu am această autodisciplină când mai am o săptămână până la deadline. Timpul te ajută, dar e tot impusă de tine într-un fel sau altul. Că tu ești cel care își dă telefonul pe mod avion, băi, mâine dimineață am o filmare, da, și trebuie să mă culc la 1 noaptea ca să termin de repetat. Da. Și până atunci n-am timp să fac altceva, nu mai există nimic altceva pe lumea asta decât treaba pe care o am de făcut. Da. E aceeași chestie. Sigur, pentru tine contează elementul ăsta, să fie pe ultima sută. Ghișe, nu doar pentru tine, cam pentru majoritatea oamenilor. Așa pare, da. Mă încadrez. Da. Pe ultima sută întotdeauna e cel mai bine. Dar, pe de altă parte, sunt foarte multe lucruri pe care le avem de făcut, da? Și de cele mai multe ori, în fiecare zi avem ceva important de făcut și cu o zi înainte, tocmai ce l-am făcut pe ăla. Așa că dacă îl faci cu o săptămână înainte sau cu o zi înainte, până la urmă, din punctul meu de vedere, cam tot pe acolo ești. Dacă tu ai totuși această formă de autodisciplină, să-ți faci lucrurile totuși într-un timp rezonabil și să nu-ți influențeze activitatea de a doua zi, faptul că te-ai culcat la 1 noaptea și ești de oboseală, de exemplu. De fapt, e despre costul pe care îl plătești în momentul în care le faci și pe ultima 100 de metri, că te stresezi în ultimul hal, ai senzația că ai gândul ăsta automat de dacă mă apucam eu cu 2-3 zile înainte, păi dar nu făceam eu o treabă extraordinar, dar e mult prea târziu, vine mult prea târziu gândul respectiv. Foarte fain că ai adus în discuție stresul ăsta, gândul ăsta stresant, că face legătura firesc așa cu anxietatea pe care poți să o ai uitându-te către multitudinea de lucruri pe care le mai ai de făcut până la momentul X sau până la momentul Y. E, uite, acolo poate să te ajute foarte mult o listă. Pentru că atunci când faci lista asta, mai ales dacă o faci așa cum ai spus tu mai devreme, poți descoperi că din lista aia de 7 lucruri pe care le ai de făcut, să zicem, și care sunt foarte importante pentru a doua zi, 2 dintre ele se rezolvă în 5 minute, că trebuie să dai 2 telefoane, unul se rezolvă cu un mesaj, să-i spui lui să ajungă la nu știu ce oră pe nu știu unde și de fapt mai rămân doar 2-3 mici chestii care necesită mai mult timp din partea ta. Deci o astfel de listă, un astfel de jurnal la sfârșitul zilei, poate să te ajute să reduci din anxietatea aia, știi? Înțeleg. Deci poate să fie folositoare din punctul ăsta de vedere. Oricum am observat eu asta la mine, eu chiar am un to-do list pe care îl țin în fiecare zi și primele 3 minute când îmi fac to-do list-ul, mut chestii pe care trebuia să le fac ieri, le mut azi și pe aia le mut mâine și după aia le mut poi mâine, dar asta înseamnă că de fapt nu erau așa de urgente și atunci le pun doar, uneori pun chestii în to-do list fix asta, ca să nu uit, ca să nu am anxietatea uitării, știi că aoleu, trebuie să neapărat să fac aia. Nu e că trebuie să o fac azi, dar trebuie să nu uit să o fac, știi? Putem să mai atingem aici un subiect interesant. Tu mi-ai povestit mie mai devreme și ceva legat de un perfecționism pe care l-ai în tine. Da? Trebuie să iasă totul perfect. Trebuie să iasă totul... Da? Mă lăud, dar da, așa e. Bun. Sabotorul ăsta perfecționist pe care îl are multă lume, de fapt, te minte că tot ceea ce ai de făcut trebuie făcut perfect. Da. Și știi, de fapt, când ești înțelept, când ești rațional, tu știi că de fapt te minte sabotorul ăsta. Pentru că dacă te uiți peste toate lucrurile alea pe care le ai de făcut, statistic vorbind, de fapt undeva pe la vreo 20% dintre ele trebuie să făcute cu adevărat perfect. Și restul de 80% merg și așa, mail-ul ăla nu necesită să mă uit eu la toate bullet point-urile alea să fie în linie, nu contează că e textul mai mare acolo, mai mic dincolo, nu o să vadă nimeni, nu e asta relevant, da? Sau... tot din găleata asta de 80% sunt foarte multe lucruri pe care le pot delega, le pot face și alții sau dacă nu răspund eu la mail-ul ăsta, o să răspund alt coleg în timp util. Da? Deci îmi place gândul ăla. E un gând bun. Deci uite, o altă chestie pe care poți să o faci, la începutul zilei, cum zici tu că faci lucrurile, așează-ți în cele 2 găleți task-urile din ziua respectivă, 20%, 80%. Vezi ce necesită cu adevărat ce e cu adevărat important și exact. trebuie să, ok, pe asta chiar trebuie să o fac bine și să iasă bine. Exact.
Ok, deci dacă e să tragem o concluzie legată de cu adevărat, un instrument care te ajută pe tine când vine vorba de time management e ideea asta de să grupezi anumite task-uri în funcție de ce parte a creierului îți necesită, nu? Adică la modul am parte de chestii administrative, hai să le strâng pe toate odată, să le fac pe toate într-o zi și să-mi relaxez creierul în felul ăsta. Adică fără să-l mai stresez cu alte tipuri de task-uri, nu? Sau în jumătăți de zile, sau în treimi, poftim. Primele 2 ore astăzi mă ocup de facturi, după care trebuie să mă ocup în următoarele 4 ore mă ocup de alte lucruri din altă categorie. Ca să mergem pe exemplul ăsta. Da, pentru că ai să vezi la sfârșitul zilei o să ai mult mai multă energie decât ai avea dacă ai trece constant așa de la una la alta, de la una la alta. Da. Mai ales că eu fac și gap-uri de câte o oră între task-uri. Adică am chestia asta de fac Trebuie să te jumătate de oră. odihnești, Da, după aia trebuie să mă odihnesc. Nu pot să trec direct să mă apuc să bag la spălat. Da, George, mie trebuie să mai vină un client, să știi. Hai că mă duc. Te duc, dragă. Mă duc. Oferit de Persedon.